Dragi locuitori și oaspeți ai Republicii Moldova, cu deosebită plăcere vă invităm la concertul maestrilor în arta muzicii, dansului și culturii găgăuze. În programul evenimentului, prezentarea operelor de artă, defileul costumelor naționale, masterclass-uri tematice, prezentarea covarilor inedite și un concert grandios cu participarea numelor natori. Onoratul ansamblu de muzică și dans al Republicii Moldova Diuzava, coordonator artistic și dirijor Tatiana Șogoleva, coregraf Victor Grădinar, ansamblu găgăuz de muzică și dans Cadângea, coordonator artistic Maria Taranenko, dirijor Piotr Kazanji, coregraf Cristofor Avramoglu, artist emerit al Republicii Moldova Piotr Petkovici, maestru în artă a Republicii Moldova Vitalie Manjul, Olga Paci, Tatiana Mitiogla, Elena Paci, Iulia Arnaut, Ivan Babov și Andrei Ivanov. 6 aprilie, ora 18:00, Palatul Național Nicolae Sulac. Biletele pot fi procurate la casele Palatului.